De ce v-ați închis? Ce-ai pățit? În patele tu. Ai adormit și ai început să te zbați. Poate. Am visat ceva. De când cu molima asta, toată lumea visează urât. Hai, ia-și-mea. Ia, o să-ți prindă bine. Ce-i trup? Care-i? Toma. Să dea drumul la joc. Nu, dă-i să margă. A, dă aici. Și încă una. Pagă și-o vă ajută. Ia ca pop. O de craiu? Ai și-o dama. Bate, Ioșca, bate că suntem cărțași faini. Tăte sale mele. Chim, dă-i trunful. Eu cu tine nu mai joc, mă, mă. M-am supărat. Ei, deșteptarea. Șasară. Șasară, sub lună plină, cum trecui mândră pe la tine, cum și-auzi pe maică ta, cât de rău minte certa. Închinăm paharul ăsta pentru... De fapt, nici nu mai știu pentru cine a rămas. Pentru viața asta fără cap și coadă.
sau pentru luminația sa împăratul. Doamne, ține-l și-l proteje, că eu m-am săturat. Sau pentru holeră. Poate e ea mai înțelegătoare cu noi. Taci, mă, Bărbuț, taci, mă. Eu plec acasă. O dau dracului de școală și plec acasă. Fugi de holeră? Ți s-a făcut frică de ea? Nu, frate. Nici eu nu mai știu de ce mi-e frică. Adevărul e că nu mai pot. Holeră, holeră! Bă, voi despre altceva nu mai știți să discutați, mă? Dacă nu mor de holeră, mor pentru că n-ai vrut să mor de holeră. Are maestatea sa grijă de asta. Nu, hai, dă-i să meargă. Chirai! Sau poți muri de frică. Da, noi? Verde-i drogul? Cu noi cum rămâne? Cu viața asta pe care nu mai poți să o trăiești. Ba holera, ba oastea, ba războiul, ba porunca împăratului. Încă nu știam ce-i frica până când. Doamne, dacă n-aș fi văzut. Ți-e frică? Da. Mi-e frică. Bine, te felicitez atunci. Asta înseamnă că ești un cetățean loial al Imperiului. Foarte bine. Să bem pentru frică. Bine, bine. Sau mai bine pentru ceea ce nu suntem în stare să fim. Ești la rândul la bună, cum zici tu, Maria? Zima! Bravo, frate Iodovane, bravo! Hopa, țupa, țupa, hopa! Țin-o așa, nu o lăsa, că asta e pe voia luminatului împărat. Mă, Flaviule, mă, eu cred că neamul ăsta românesc nu poate fi călărit așa la nesfârșit. Nu e... nu se poate, nu e logica istoriei. Dar n-or pierit toți bărbații din țara asta. Păi uite, beați o păi și se teme. Ăsta bărbat, frate Bărgăuț, uite. Bate-n tobă și urlă. Deci nu știu ce se spune. Eu ar fi spus ceva acolo, dar... Bună ziua, tată. Bine ai venit. Dar ce s-a întâmplat? De ce așa de grabă? Tată, m-am gândit să mă dau și eu la plugărie. Nu mai puteam. Să rămână, părinte. Cinci ani de zile te-am ținut în școlile cele mari din Arad, ca să te fac domn, ca ampece, ca să mă pomenesc într-o bună zi că vrei să fii plugar. Cum vine asta? Păi ce ți-am poruncit eu și maică ta? Tata, nu mai pot. M-am săturat să stau închis în odăi și cu nasul în cărți. Pe urmă, la Arad a izbucnit molima. Un coleg al meu a murit de holeră. Holeră? Da. Nu există. Tată. Acum când vine secerișul prostii, nu există! S-a ivit holera în țară și Busuioc nu vrea să știe de ea. Holera în timpul secerișului nu există! Am 40 de iugări acoperite de grâu. Dacă nu le adun, în 3 zile se scutură. Curată-i burie! Stăpânirea oprește oamenii să mai vină la lucru.
Au dat de știre cu toba prin sate. Li s-a spus și la biserică. Nimeni nu mai are voie să părăsească otarele satului. Dar nici să primească la seceriș oameni din altă parte. De unde o să ia stăpânirea putere să mă împiedice să fac ce vreau aici la mine? Uite, șofron în hamă ca ei la căruțe. Să plece la păduri, să adune oameni. Că între foame și holeră știu ei de ce să se păzească. Măi, taică. Eu zic să mă duc și eu. Bine. Tot mai bine plugar de frunte decât boier de rând. Și cu școala mai vedem noi. Acum n-am vreme să mă gândesc. Șofroane. Am aruncat atâția bani să nu iasă nimic din tine? Crezi că putem trage cu buretele? Tată, mă, tată, m-am săturat. O parte din viața împăratului, alta lui Dumnezeu, alta bolilor. Și acum uite că vine. Mie ce-mi rămâne? Îți rămâne averea mea. Dacă știi să fii bărbat. Căci familia noastră trebuie să rămână acolo unde este, în frunte! Lasă băiatul în pace. Tu nu vezi că e obosit de pe drum. Hai cu mama, Iorcovane. Hai cu mama. După ce o trecem o limă asta o mai vedea. Acum rămâi acasă. Mai încet! Că și cai lăsați de la Dumnezeu! Hai! Prețul de te sperii de el. După cu holera asta cred și eu. Joacă-mă în dreptul ce face! Pe cine cauți, domnișo? O, nu joci cu cine îți place! Pe nimeni, pe nimeni. Ești cumva din Zimbru? Chiar de acolo. Joci cu cine ți-a plășat! Nu vrei să tocmești secerător? Jucat, domnișor! Domnișor! Oh! A lăsat cai plin de spumă în răcoarea nopții. Și jandarul nu-i de fer, că intră cuțitul iar mă! Hai, mă! Hai! Noroc! Ce cu oamenii? Să vii, să vezi. Sunt sau nu sunt? Vezi și nu. Vorbește pe cum se vorbește, ai găsit sau n-ai găsit? Am găsit și n-am găsit. Să tem de holeră, ca greu la îmboială. Cereți mult, nu? Da, cereți mult. Degeaba, nu intri în gura morții. Mă tem că așa cum vrea face un bosuioc, o să ne fie greu să adunăm atâția cât ne trebuie. Nu, atunci ca ai și merg mai departe. N-ai auzit ce-am zis? O venit, Iorgovan, o vin. Ia-mă băiatul din trasă de apă la cai. Oh, brr, brr. Unde vrei să mergi? Să cauți cerători. Unde? Dar eu ce fac aici? Bacal, nu te gândești? Că-i frânt. Haide! Haide! Hai! Hai! Oh! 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 Oh!
Așa că te miri. Știu și eu. Știu că mă bucur. Am venit să văd cum te simți. Ești bine, sănătoasă? Da. Dar de ce întrebi? Așa. Și tu, Iorgovane? Eu cu treburile, cu... Vila Seceriș. Știu și eu. Taica n-avea de gând să meargă. Dar tu aveai? Nici eu. Tot e bine că măcar te-am văzut. Degeaba te uiți, Iorgovane, că taica nu e acasă. Atunci de ce râzi? De ce râzi? Uite. Tot am vrut să te întreb vara trecută. Și nu știu de ce n-am întrebat. Ce vrei tu de la mine? Ziua bună! Bună ziua! Taică, Iorgovanu a venit să ne cheme la secerat. Ai bătut atâta drum până aici. Trebuia să o facem și pe asta. Să nu zicem că n-am făcut-o. Atunci eu iau înainte. Vă aștept la cine. Toma! Ai, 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 ai. Uite ce-i pe el. Ia tu, care. Hai, hai. Ce va? Ia uite la el. Oh, abia să mai ține pe picioare. Bine ai venit, bătrânele. Ce mai faci, eh? Nu-i rău că ai venit. Parcă ai mai crescut de la trecut. Te-ai făcut mai frumoasă, eh? Hai, du-te sus, că Lechito să-i pară bine. Vico! Ai vino în coasă, vezi și oameni, ne-au venit. Eh, Iane, dragă, cum e? Eh? Bine, domnule. Dragă. Șofrane, unde-i calul? Acum nu vine așa din senin. Credeți că eu nu pricep? De dragul unei fete să alergi calul până îl omori? Ascultă, Iorgovane, n-am eu timp acum că e multă lume, dar să știi că n-am inimă să rab duna ca asta. Cât mai multă veselie, eh? Hai, hai, veselie, veselie! Hai, veselie!
și muncă! Asta e părerea mea! Băi, Pufaza, tu ce nu răci? Iorgovane, mamă, tu nu vrei să joci? Da, ba, să joci și tu. Așa se cade. Nu poți ispire! Nu pot! Ispire! Fac rău așa că nu pot! Nu pot! Păi ispire! Haide! Dă-mi pace, Popoza! Dă-mi pace! Hai! Lasă-mă! Hai! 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 Mai mult mă încuci, mă! Lasă-l! Lasă-l! Ce glumă e asta? Pune-te, rog, mâna. Și ai să vezi că nu e așa de greu. Ce-mi pasă mie dacă e ori nu e greu? Dau rămășag, că poți să-l ridici și dumneata. Auzi, zice că nu-i pasă. Zi mai bine că nu poți. Te înșeli, șofroane. Strașnică fată. Dracu mi-a dus-o-și pe asta în casă. Rău am ajuns, nenileacșule. Om la anii mei n-aș fi crezut. Știu. Nu știu. Ai, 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 hai, hai că e târziu.
Hai, pinge, pinge! Nu, nu așa să-l toarcem! Ceva la dreapta, mă, la dreapta! Mai bine le-ai ajutat să o întoarcă. Păi, întorc cu tine cu tot. Haide! Haide! Ciocane! Oprește! Dai! Ciocane! Haide! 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 Stai, măi, odată! Simina! Lasă-mă! Simina! Dă-mi pace, Jofroane. Simina, știi că... știi că-mi vine să te sărut. Ești mai tare ca mine, dar sărutatul cu deasila n-are nicio noimă. Asta nu se știe niciodată. Lasă-mă, Jofroane, că-mi e rușine. Nu te las până nu m-a sărut și tu. Să fie gata. O să încerc. Nu e bine ce-i mă. Mai unul. N-ai legat bine, n-auzi? Haideți, fraților, hai, mai cu spor, cu spor, hai! Dar răsindă, ca multe spice în urma dumitale. Bași toatele, parcă n-ai mâncat azi. Hai, Orgovane, dă-i înainte, dă-i înainte, că tu ești al casei, hai! N-ai legat bine, snop. Nu l-ai legat bine. Leagă bine ăla. Doar nu te-ai supărat. Ce-o proliune de rău. Obraznicul mănâncă praznicul. Nu înțeleg, Simina, vrei să fac și eu ca ea? A, nu. Eu să fac. Lesne-te mai superior, Govane. Văd eu. Ți-e rușine cu mine. Nu spune vorbe de asta, Simina. Hai mai bine să tăcem. Mie mi-ajunge să te știu alături. Aș vrea să te văd și pe tine, alergând să prinzi pasărea în zbor. E nebun. Eu aș fi umblat după ea, s-o prind în cuibul ei, până să ridic snopul. Odată ce a apucat să zboare... Uite ce spun eu și ce înțelegi tu. Aș vrea să te văd și pe tine vesel ca pe vânsul. Se vede că are motive să fie vesel. Dar nu are. Crede numai. Are cine crede, nu cine are. Atunci, crești și tu. Ia uite-i și pe ăștia. Bă, păi fug săracii de la oraș, mână colera de la spate. Nu-i nimic grav. I s-a făcut rău de la drum. Poate că mâine o să ne vină și nouă rând. Nu înțeleg. N-au spus nimic. Mă gândeam la viața asta. Ia o seamă și acoperă.
Hai, cântați, să prindă oamenii, curaj! Hai, fraților, hai! Pe mămăligile astea nu-i mai tocmezi niciodată. Hai, că trece vremea de pomană! Hai, mai cu sumle, fraților, că ne prinde Crăciunul! Hai! Balul se câștigă cu sudoare! Hai, muncă și meserie! Hai, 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 fraților! Hai, muncă și meserie, fraților! Hai! Te-ai gândit vreodată că noi... ai avea curajul. Că noi... Dar tu de ce crezi că am venit tocmai acum când cu Molly, mă? Mie nu mi-e frică de moarte, Iorgovane. Nu mi-e frică și mor înainte de vreme. Băi! Ce e, mă, pupăză? Merg, mă, de aici! Ce? De ce râzi? Ce? Nici ce să fie. De ce râzi? Nici așa, așa frumos. Te-ai dat cu parfumul? Pentru mine? Și ce de râs în asta? Ce de râs în asta? Am așa o presimțire. Ce presimțire? O să murim cu toți de bună seamă. Nu glumi. Moartea nu mai e ceva îndepărtat, cum ai crede tu. Nu știi ce e la oraș. N-ai văzut. Abar n-ai ce înseamnă holera. Chiar ți-e frică de moarte? Zi poftă de viață, Simino, că-i tot aia. Când simți ca mine... când te doare, parcă te împinge cineva de la spate să le faci pe toate într-o singură zi. Iorgovane, te rog, stai. Iorgovane! De câte ori o caut, n-o găsesc. Preoteasă! Hei, preoteasă! Ce-i, popă, ce-i? La unde pleci? Mă duc la curtici. M-a chemat cumnatul Busoc, nu știu necazuri are cu Iorgovan. Hai. Acum mă duc. Hai. Și acum mă întorc. Și aduc și secerători! Bine, bine. Bună ziua! Să rămână, părinte. Ziua bună! Bun lucru!
Dă rămâna, băi. Cât mai aveți aici? Două zile. Atunci vă aștept la Socodor, așa cum ne-a fost vorba. Ne înțelegem. Cred că n-ați uitat. Nu, nu. Să rămâna, părinte. Cine ești tu? Lăruța lui Mihuț din Iosășel. Foarte bine. Bun lucru. Ce-i asta? Pe ceriș, părinte. Dar tu de unde ai răsărit? Ea noastră, părinte. E fata ta? Da. De unde ești tu? De la Zimbru. Suntem crisnic de biserică. De la Zimbru? Prea bine. Ce mai face părintele Toader? E bine. Atunci vă aștept și pe voi la Socodor. Am venit. În preajma unei fete frumoase, oamenii muncesc mai cu spor. Și? Ce mai zici tu? Eu, părinte, zic să-ți pui pălăria pe cap, că te arde soarele. Sunt preferiți orgovane. Da, da. Sunt. Atunci hai, ia-ți pușca și vino cu mine. De ce n-ai tras? Ori zboară mintre în altă parte. Măi, Orgovane, bagă de seamă să nu dai de dracu. Să nu te pună păcatul să te legi de fată. Dacă ție de fete, are taică tău busuioc destul avere stensoare. Și destule neamuri să-ți găsească perechea potrivită. Să nu aflu că te ții de prostii. Ce? Știe dracu ce să mai zic. Nu doresc o am de noră. Dar așa bătrân cum sunt, dacă aș fi văduv, m-aș face luntre și punte să o iau de nevastă. E deșteaptă, Popo. Și bine făcută. Și frumoasă. Minune mare. Cum n-a te fi un cuminte? Te sperii de umbra ta. Lasă-l că încetul cu încetul îi se urăște de dânsa. Ce te amestești tu în treburile lor? Să descurce singuri. Lasă să-și spargă capul de zid. Mai degrabă și-l sparge el. Sănătate. Lume, lume! Să afle tătul om! Să ia minte! Afle în măria sa împărat! Că pe pământul lui a dat holera! O hotărâ pe cum urmează! Unu, nimeni să nu mânce pomene copte, prune, pere, mere, castraveți! Mă, vină încă. Eu? Am 10 rători. Se scutură greu. Să nu iasă spaimă. Mai bine du-te la crâșmă și spune că te-am trimis eu. Bea și o spătează decât îți poftești de inimă. Eu fac cinste. Și mai lasă holera în pace. Cu Eda să moară, îl ia Dumnezeu oricum. Hai, du-te. Ce-i taică? S-o stăinit, am îmbătrânit și eu. Nu mai lucra dacă te simți slab. Mai bine nu veneam. Nu-i așa, fata mea. Nu mori așa ușor. Nu vorbi de moarte. Tu crezi că Iorgovanul să te ia de nevastă? Nu cred. Ești cu minte, fata. Mina! Ce-ai tu cu fata asta?
Dar tu ce ai cu ea? Eu vreau să o iau de nevastă. Eu nu vreau să o iau. Atunci las-o în pace. Nu mă lasă ea pe mine. Minți. Minți! Nu! Nu minte, Jofroane. Nu minte. Nu s-a sfârșit încă. O să mai vorbim. O să mai pățim noi multe. Stai! Ce? Să fugim undeva. Așa nu se mai poate. Ai curaj măcar o dată. Dar unde să scăpăm de grija mamei și a tatii, de furia lor, de banilor? Unde mai e un loc curat pe pământul ăsta? Hai, curaj! Trebuie să ne-l facem. Trebuie. Bine, bine. Bine, Simino, bine, bine. Mergem. Mai vânzori. Hai, pune-o drept, pune-o drept! Hai! Întoarce-o! Inspire! Merde aici! Mă, Inspire! Nu e bine așa! Mă, Inspire! Nu e bine așa! Hai, băi, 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 Inspire! Pleacă-mă! Merg, merde! Băi, Inspire, mă! Merg, băi! Băi, Inspire! Merg, mă, prostovane! Vezi-ți de pita ta! Hai, bă, fraților, hai! Hai, trageți! Hai! Acu! Vezi că scapă iar cu iaua, potrivești? Hai! Prostule! Nu! Oprește! Oprește! Blestemat să fie ceasul când te-am adus aici. O lumânare! O lumânare! Toată lumea se temea de holeră și, uite, moarte năprasnă. Să-l ierte Dumnezeu. Să nu se fi gândit că la treburi de astea nu se pun oameni ca pupăză. Sângele a scăpat și busuioc de rușine. Se zice că era feciorul lui, de asta avea atâta încredere în el. Prost, prost, dar de neam. Ce să-i faci? Eh, n-ai ce face. Dacă mai au doi sănătăși, nu mai stai, nu mai stai, nu mai stai, nu mai stai.
Șofroane, de-a fi să mă caute taica, spune-i că mă întorc curând. Unde vrei să mergi? Tu știi. De ce mă mai întrebi? De ce mă silești să spun? Bine, lasă. Lasă că mă duc. Nu trebuia să-l aduci în casă. Mortul trebuie să rămână, după cum e obiceiul, acolo unde s-a stins din viață. Asta nu te privește pe tine. Și pe urmă știi că Pupăză nu avea pe nimeni. Lasă că știu eu pe cine avea. Acu, Dumnezeu să-l odihnească. Nu vrea să vie. Unde-i? Nu prea departe. Unde? Nu poți tu să mergi. Șofroane, unde-i? La birt. Petre! Are cumva acest obicei? Nu, hai. Hai să nu mă duc singură. Doamne, Doamne, a fost un drum de spaimă. De spaimă, mă înțelegi? Multe sate nici nu îngăduie intrarea străinilor. Prin alte părți poți umbla nestingerit pe uliți. Gospodăriile au rămas pustii, pustii. Au murit mulți. Dar cine să-i mai știe? Unii au plecat ca noi, alții s-au închis în case. Băi, fraților, cine știe dacă pe cealaltă lume o fi vreo cărciumă? Horațiu sau Virgilu a spus asta. Sau poate amândoi, nu? Hai, mă. Hai, mă, bucurați-vă când mai e timp. Am spus că n-am vreme! Auzi, Marco a crezut că s-a mulipsit și el și toată noaptea asta cu mâinile și cu capul băgate în fumul focului. Hai, mă, băgăuți! De ce, mă? Cum e asta, mă, frate? Să trăim doar pentru a ne păzi în fel și chip de moarte. Asta e chiar moarte. Bătrânii socot asta... Ar fi să ne închipuim doar că trăim. Bătrânii socot asta în mijloc de tămăduire. Prostii, mă, lasă-mă în pace. Dacă e să fie, nu te mai scapă nici dracu. Aici e vorba de soartă. Oricum, eu m-am săturat de păcăleala asta. Numai pentru noi, holera-i boală. Pentru Maria s-a împărat, e dar dumnezeesc. Iar am început. I-a picat chiar la timp ca să ne împiedice să mai umblăm după oameni. Mă, să-mi strici cheful că le dau dracule pe toate. Numai o vorbă să spun și după aia rămâi cât îți place. Am venit cu Simeon. Da? Foarte bine. O aduc aici. Să petreacă cu noi. Prima noastră noapte împreună. Cine? O să vedeți voi. Hai, fata! Hai! Hai, acum niciodată! Lasă, fata! Ai păcat de doi oameni ca noi. Nu e fata asta de seama ta. Nu e de seama mea? Hă? Ce tot vorbești, mă? Ce tot cauți tu, mă, preajma ei, mă? Ai uitat cine sunt, hă? Știi tu cine sunt eu, mă? Mă! Ești un om de nimic. Mă! Lasă-le, copac! Un ticălos! E ciorul Busuioc. Ce, mă? Care poate să facă ce vrea. Ce, mă? Cât trăiește el bătrân, pe urmă... Șofroane! Cum trăiești, mă? Șofroane! Mă! Eu ticălos, mă! Hai, eu ticălos, mă! Ce mă stare să te bași de râs aici? Hai, mai bine să intrăm. Ce, mă? Uite, stau cu tine dacă stai. Eu ticălos, mă! Să zic că te duci cu el. Șofroane, tu vezi că treabă. Ha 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 ha
Nu știu dacă treabă. Marc și eu. Chiar așa. Aldea Rațiu, pop de Băsești, părintele Lucaciu, înfundă pușcările Imperiului și noi... Ce facem, măi, frate? Noi trâncăni. Dacă ție-ți place, despre una, să rămânem despre să petrecem. Că tu nu ne aude nimeni. Dar parcă a fost vorba de altceva. Nu cred în memorandiști. Da, nu cred. Nu cu memorii, ci cu lancia lui Horea trebuie să luptăm. Tu știi că, după proces, în Franța și în Anglia, au izbucnit manifestații de solidaritate cu memorandiștii. Știi asta? Și noi stăm cu mâinile în sân. Măcar atât am putea face, o manifestație de protest. Știi? Știi, nu trebuie să iei în seamă. Mi-a spus asta de 100 de ori. Așa-s bărbații de la oraș. Mai întâi dai și pe urmă judeci. Își pierd timpul cu discuții. Sau stau cu nasul în cărți. Apropo, ție-ți place să citești, da? Da, la școală îmi plăcea. Da? Și câte clase ai? 4. 4. Și dascălul din sat era frumos? Ești rudă cu Iorgovan? Ești verișoară? Nu. Nu. Dar cum v-ați cunoscut? La seceriș. Trebuie să fii frumos la seceriș. La seceriș? Când rămâneți singuri, despre ce vorbiți? Vă pupați? Ce faceți? Ce faci? Marto, vezi că mă superi. De ce? Când eram mică, mi-e plăcea foarte tare la seceriș. Și mai ales îmi plăcea cum cântau fetele la șezători. Apropo, nu ne cânti ceva? Marto, lasă-o în pace. Dar de ce? Eu cred că ea are glas frumos. Să cânte, să cânte. Să cânte. Să vină dacă vrei tu. Pămunțâcei Mariu, mărtrei păcurari, doi-s frății Oriu, unui străinior. De mă-ți omorâți-u, fluierița mea, să o duceți voiu la măicuța mea. Poate că sunt un ticălos. Poate că sunt cum crede Șofron. Dar trebuie să mă înțelegi, mi-e frică. Mi-e frică de viață, de moarte, de noi. Ce echilibru îți mai dă și frica asta, frate Iorgovane. Jumătate din tine se teme să moară, de când cealaltă jumătate se teme să trăiască. Ai văzut cum poate ajunge omul nemuritor? Mai așa, din nebăgare de seamă. Mai poți să mă ierți? Lasă-mă, că pot să merg și singur. Dacă te supără, încearcă. Păi sigur că mă supără.
ține. Hai. Știi, Selina, uite, n-aș vrea să mă crezi așa, că nu știu de ce, dar grozav de bine îmi pare că ești acum cu mine. Grozav de bine îmi pare. Știi, Selina, eu te știu încă de astăvară, dar când te-am văzut acum la Han, când ai venit cu Badeaneacșul la Seceriș, era să nu te mai știu. Am simțit... Ce simțim, mă? Am avut un gând. Așa, mă! Să te ascund, să nu te mai vadă nimeni. Să... Uite, eu de la primăvară nu o să mai fiu slugă. Am adunat 900 de zloți de argint. Maciu Busuioc i-a dat cu camătă pe la oameni. Simina, să știi că eu te aștept. Și am răbdare. Stai, mă, că văd eu că mult timp, mă! Mai încet! Mult timp nu să-l mai amești tu pe ăsta. Mă! Mă! Hai, intrați! Hai! Ana! Nu, nu, Rovane! Noaptea asta dormim împreună. Tu știi că n-am vrut să calc voința ta, dar nu trebuie să ne amestecăm cu ăștia. Să mergem. Nu, taică. Nu mă întreba de ce, că nu știu să spun. Nu pot și nu pot. Îmi blestem pe capul meu. Bine ai venit, părinte! Poftește! A intrat Holeraș la noi. Noaptea asta au murit doi bătrâni și un gospodar. Aseară am vorbit cu el. Încărca un car cu fân, era voinic, peste noapte l-a apucat boala și până dimineață și-a vărsat și sufletul din el. Să punem cai la căruții, să-i ducem înapoi de unde i-am luat. Ți-e ușor să vorbești, că ți-ai terminat treaba. Dar eu, dacă nu mă grăbesc, rămân cu Holder nesecerat. Cum socotești tu? Ce va voi, Dumnezeu? De plecat acasă tot nu pot să plece, că se închid drumurile. La Socodor cel puțin oameni ar lucra. Aici stau degeaba. Când se închid drumurile? De unde să știu eu? E vorba că se face un cordon sanitar cu locuri de trecere. Atunci să mă grăbesc. Trebuia să duc greul la Arad. Acum? Pe vremea s-ar fi o nebunie. Te sperii degeaba, părinte. Nu mor de holeră decât cei ce n-au destulă putere ca să rămână sănătoși. Eu plec, fata mea. Să nu uiți că toți ai noștri au trăit în cinste și cu frica lui Dumnezeu. Eu și eu, taică. Mâine cel târziu. Mm-hmm.
Nu-l mânia pe Dumnezeu, bărbată. Nu pleca. Toată lumea e îngrozită de molima asta și tu nu vrei să crezi. Mai lasă-mă, dracule, în pace, că nu-mi văd capul de treburi. Să rămână măcar Iorgovane. Mamă, te rog. Dar nu eu le-am chemat. Mamă. Iorgovane, mamă. Unde vrei să pleci? Rămâi măcar tu acasă. Iorgovane, mamă. Iorgovane. Domn Busuioc, ai o meretilă noastră. Stați puțin, păi că nu puteți pleca. Ba trebuie să plec. Sunt oprit de drumuri greu. Nu aveți unde merge. La Arad, înțelegi? La Oler, domnule. Un țăran a murit pe drum, unul care a lucrat la dumneavoastră. Ce ziceți la voi? Eu spun că am auzit că ori muri mulți, da? Pe drum acolo, da. Doar afla mort. Bagă căruța asta în curte. Simina. Ce neamuri ai tu? Am un unchi la Zimbru și o mătușă cu trei copii la Socodor. De ce mă întrebi? A murit taică tu. Taică? De ce a murit? De holeră. Și nu știi cum a murit. Numai că avea o lumânare la dânsul. Și ce trebuie să fac eu acum? Du-te acum și te desplătește. Eu o să mă duc până la unchiul mitale la Zimbru. Să-l aduc până în zoare aici. Să-l scalde, să-l întindă de priveghi. Priveghea? Frane, nu te duce. Să se ducă un altul. Tu nu mă poți lăsa singura. Vezi tu... Altul nu se duce. La mine nu-mi e teamă. S-au rânduit să-l îngropăm aici, la Socodor. O vreme ai să locuiești la noi, ca să fii mai aproape de ea. Am lăsat pe taica să plece singur. Dar aș fi fost cu el. Sau Iorgovan ar fi rămas acolo la școlile lui. Thank you.
Iorgovane! Iorgovane! Te cheamă taică tu! Iorgovane, nu pentru că vrei tu, ci nici pentru că așa am gândit eu, dar fiindcă a fost rânduit de la Dumnezeu și fiindcă așa dorește și biata maică-ta, mai ales acum că a trecut și holera, ne-am gândit să o iei pe Simina de nevastă. Ne-am înțeles? Nu. De ce? Acum vreau și eu. Vrea și maică-ta Vica. De ce nu vrei și tu? Nu e femeia asta pentru mine. Sau nu sunt eu pentru ea. Iorgovane, mamă. Nici tu nu crezi ce spui. Eu mă uit la tine de mult. De când a plecat fata asta, tu nu mai ai liniște. Tu nu dormi. Ai slăbit. Te zbuciu. Fata-i frumoasă și bună. Acu a suferit mult și nu se cuvine să-i întorci spatele. Tu o iubești, Iorgovane. Și nu-i nicio rușine în asta. Voi spuneți asta? Tocmai voi. Așteaptă aici. Oh, bine ați venit. Să rămână cumnată preoteasă. Bine ați venit. Părintele, te roagă să-l ierți. A trebuit să plece de grabă. Eh, a venit și vremea să o pețim pe Simina. Spune, n-ar fi mai bine să vorbești cu neamurile ei după obicei? Spune-i să vină încoace. O fată rămasă pe drumuri să stea la îndoială când o pețesc pentru feciorul meu? Doamne, iartă-mă. Simina, cum rămâne cu tine? Mai stai aici? Te duci la mătușa ta? Sau vii să stai toată viața la casa mea, unde atât de mult ești dorită? Deocamdată o să rămân la mătușa mea aici, în Socodor. Bine. Voiam numai să știu. Deocamdată voi ești așa. O să mă vestești când o să voiești altfel. Da. Cum e? E bine. E bine.
Cum e bine, eu te văd de parcă nu ți-s toate caprele acasă. E foarte bine. De cum nu se poate mai bine. Numai tu mi-ai băgat în cap toate prostiile astea. Tu ești de vină! Adică cum? Sunt eu dintre oamenii care își adună casa de pe drumuri? Auzi, are și Simina neamurile ei! Și trebuie să se pună la cale cu ele, auzi tu? Să știe tot satul că eu, Busuioc, sunt obligat să o pețesc! Să o cer de la sărântocii ei! Din cauza ta și a nenorocitului ăstuia! Care niciodată nu știe ce vrea! Așteaptă tu numai, Simino! Așteaptă să mai viu eu să te pețesc! Ce-i cu tine, șofroane? Ce s-a întâmplat? Ați uitat ceva? Nimic. Am venit eu așa de capul meu. Nu Busuioc m-a trimis. Am o vorbă cu Simina, dacă se poate. Bine, intră, șofroane. Stai jos, șofroane. Iorgovan. Nu o să mă iert niciodată pentru cele ce ți-am făcut. Eu? Șofroane. Nu m-am mărit cu Iorgovan. El m-a despărțit de taica în ziua morții. El m-a despărțit de tine. El m-a mințit tocmai când nu știe ce vrea. Uite, nu pentru mine că eu sunt nevrednică, ci pentru că ai ținut la fier tatu și el a ținut la tine. Uite, tu tot n-o să rămâi la Busuioc. Mută-te aici la Socodor ca taica să nu rămână singur. Apoi să înțelege că vin. S-ar putea să nu vin. Eu am venit să-mi fac socoteala. O sosit vremea să mă duc. Bine. Bucuros. Numai că tu știi că banii nu sunt la mine. Te-am dat cu împrumut pe la alți oameni. Cheamă-i pe Toader și pe Oancea la mine. Ziua bună. Bună ziua. Mai îngăduie o lună, două măcar. Și eu am păgubit asta primăvară cu un bou, ca păi... Bucuros, chiar și un an. Dar voi știți că banii nu s-ai mei. Vorbiți cu șofrul. Ei, șofran. Acum, prin...
Ai îngăduie o lună, două. Hai, pâine acum! Ne-mi tare strâmtorați acum. Eu n-am bani la voi. Toți banii pe care am avut se află la busuc. Numai la el am. Și nu-i treaba mea ce-o făcut cu ei. Cu voi n-am ce. Acum ar fi! Dați o mână de ajutor să prinde porcul. Am venit să-mi dai bani. Bagă de seamă, șofrane. Eu n-am trebuință de banii tăi. Ți-am căutat numai oameni care să-ți ia cu împrumut. Ba nu, ți-am dat bani. Când ne-am tocmit, am pus-o și pe asta la sâmbrie. Numai eu știu cât am muncit până i-am adunat. Și n-am vrut să-i las orice cui. Ce mi-am cătat? Un om cinstit și bogat. Care poate să-mi dea îndrept orice când. Iată, am zis. Primește banii ăștia să-mi ții. N-a fost vorba așa. Așa e, șofrane. Numai că eu nu am luat banii tăi pentru mine. I-am dat cu camete pe la oameni. Dă-i pe datornici în judecată și scos de la ei. Ba, dumitale, ți-am dat banii. Și așa am zis. Nu trebuie să fac asta. Că te învoiești. Mă bag slugă. Eu porcării. Dacă nu, îmi caut. Iorgovane, nu uita că-i tatăl tău și nu ai dreptul să judeci. Și pe timp de hole. M-am săturat. Iorgovane. M-am săturat să trăiesc în casa asta. Iorgovane. M-am săturat. M-am săturat! Liniștește-te! Ia-l, mă! Eu sunt om prost și nu știu multe. Nu mă împinge în păcat. Că viața mea așa nu mai prețuiește nimic. Dar dumneata ești om cu avere și cu copil. Mă tem eu de mine însumi, teme-te și dumneata. Ascultă-mă, șofroane. Du-te și vezi și prin curte. Și stropește pe jos, că s-a adunat praful. Și-o mai vedea noi. Dar repede! Ca să-mi cadă bine mâncarea! Nu mai scap! Nu mai scap! Ține, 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 ține! Greu, greu! Șoricu ți-l mâncă, mă! Să scasă bine mâncarea.
Sărbătorim, sărbătorim. E doar țara tuturor sărbătorilor, nu? Hai că văd că ai scăpat de holera. Cum e? Ești trist ori vesel? Nu știu. Asta e. Sărbătorim și ne răcorim pentru că nu se poate să se poată. Mă rog, tu ce faci? Iubești, urăști, suferi, ce faci? Eu doar beau. Și nici măcar nu mă obosesc să-mi găsesc motive. Păi da, nici nu trăim, nici nu murim, nici nu iubim, nici nu urim. Doar ne prefacem că... Hai, lasă, ia și bea un pahar. Măcar la băutură nu ne facem, chiar bem. Treburi de bărbați, nu? Dracu să vă ia pe toți! Pe tine, pe tata, pe mama, pe împăratul! Toată lumea asta negioabă care ți se bagă în suflet! Nu te lasă să... Toți dau sfaturi, toți se pricep! Toți îți spun cum să fii, cum să nu fii! Ce să zici? Cum să te rogi? Dar un suflet de om care este înțelag asta, nu! Vorbește-mă mai încet. Ce, mă crezi că mi-e teamă? Franz, luate-l holera! Ce aveți cu mine? Ce aveți cu mine? Și tu ce vrei, mă? Ce aveți cu mine? Vorbeam de împăratul, Doamne, ține-l și-l proteje. Că eu m-am săturat. Aha, bineînțeles că tu poți să-l înjuri și pe cel de sus. Vine busuioc și te salvează. Ai acest privilegiu. Aruncă taică tu coroanele și autoritățile n-au nimic. Să știi însă că răul e în noi. Suntem lași, Iorgovane. Lași și leneși. Ce să ne mai batem capul? Mai bine dăm vina pe alții. Și ce vina mea, mă, că sunt eu un busuioc?
Ce vrei să le iau de gât? Ce vrei să fac? Ce se poate face? Ce se poate face acum? Că am scăpat de holeră. Cum chiar nu știi? E foarte simplu. Așteptăm ciuma sau lepra. Așteptăm să te ieșteresc. Ce calamitate să mai așteptăm? N-au furat școlile, pământul, credința. N-au furat până și gândurile. Vorbe, mă. Vorbe! Vorbe, da. A trecut vremea vorbelor. Vii cu noi? Facem o manifestație de protest. Bine, mă. Bine, mă. Dacă voim să nu mai rămână nimic din noi, atunci să fim mulțumiți. Și n-avem decât să așteptăm, că salvarea de pomană nu vine. Dar nu s-au stins toți bărbații de pe pământurile astea unde s-au născut Iancu și Hol. Nu înțelegi nimic, chiar nimic. Ce vrei să înțeleg, mă? Că vreți să mutați munții din loc? Vin alții și pun înapoi. Eu sunt mulțumit că trăiesc, înțelegi? Eu atâta vreau. Nu supăr pe nimeni cu asta. Eu am făcut plângere să-l bage la pușcărie dacă mă amenință că mă omoară. Eu vreau numai banii mei. Nu-i dau pentru că nu-i dau. Să-mi scoate la judecată. Și cu judecata vedem noi. Durează. O să le învăț o minte să mai pună cuțitul la piept. Eu spun după acum. Nu umblu cu judecata. Dar să știi că ori te junghi, ori îți dau foc la casă. Odată tot o să ies eu din închisoare. O să ieși chiar azi. Iar de bani, grija mea. Du-te cu ei. Vin eu și te scot. O să vedem noi! O să vedeți! L-ai găsit? Nu! Pe unde ai întârziat atât? L-am aflat abia joi seara. Mi-a spus să-l aștept că vine și de atunci nu l-am mai văzut. N-a venit Iorgovan. O nevastă l-ar strânge de pe drumuri, chiar și aia până în alta. Că pe urmă... S-a ticăloșit, asta e! Are să se întoarcă. Dar mai bine ar fi să rămână acolo. Se întoarce el de la sine. Nu-i făcut Iorgovan să meargă pe calea pe care a apucat. Hai să vezi că o să întoarcă și mai rușinat. În ultima vreme m-a înșelat la socoteala Mori. Ar fi putut să-mi ceară bani dacă poftea, nu să-mi facă socoteli mincinoase. Ăstuia să-i las moștenirea, să o bea? Ăsta să conducă gospodăria după ce n-o mai fi? După cum a apucat în câțiva ani o bea toată, pustia să alege. La Gerung. Șofroane, ți-am adus banii. Sunt 900 de zloți. Să-i numeri. Busuioc și-a retras plângerea. Am vorbit eu cu el. Hai, mă! Intră. Hai. Sagen Sie ihm, er soll auf diese Papiere aufpassen. Hai să-ți intre bine în cap. Ai grijă de hârtiile astea. Wenn er wiederkommt, er bekommt keine mehr. Semnează aici. Ăsta e act de proprietate. Altul nu mai primește, ai înțeles? Muncă și veselie. Oh. Te poftesc de acum să dezbraci hainele astea orășenești. Dacă ai vrut să fii plugar, atunci să fii îmbrăcat ca plugarii. Și nici la cârciumă să nu te mai prind. Am destul vin în pivniță. N-ai decât să bei cât poftești, dar acasă, Iorgovane! Nu să mă faci de rușine pe drumuri! Să te gândești un pic la viitorul tău! De ce, tată? Viitorul meu l-ați gândit voi, nu? Dar încolo ai dreptate. Păi eu întotdeauna am dreptate! Nu plânge, mamă. Că de aici înainte o să ai de ce să plângi.
Vino qua. Domnul Busuioc mi-a poruncit să nu vă mai dau. Așa. Busuioc, bogătașul din Curtici. Dar aveți că eu sunt mai mult decât Busuioc. Eu sunt fiul lui Busuioc. Aici nu poruncește Busuioc. Aici poruncesc eu. Și știi că eu nu mă țin de glume. Adă vinul. Și atunci i-am spus. Astea sunt acte, bă. Dar el cu gândul la muierea aia vrea să o aducă în casă. Să o ia de la bătușa asta. Măi, Iorgovane, îți mai aduci tu aminte de pădureancă? Mi-aduc. Grozav de bine mi-aduc aminte. Al dracului ce frumoasă era. Ei, știi că acum se ține cu șofron? Al naibii pădureanu. Ce-ai zis? Se ține? Semina se ține? Cum, mă? Ce vrei să zic? Stai! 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 Stai, mă, naurea! Stai! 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 Unde ai ajuns, Iorgovane? Ce s-a ales de familia mea? Ce ai făcut? Eu n-am făcut nimic. Tu le-ai făcut pe toate. Uitați ce mi-a făcut! Domn Busuioc, da? Dă un colo! Vorbim mâine, oameni buni. Uitați! Dacă mai e ceva de plată, spuneți, mă cunoașteți, plătesc. Iertați-l. Acum iertați. Ha ha ha!
Puneți apă la fiert și pregătiți niște fâșii de pânză. Stai liniștit, liniștit. E rău de tot. Dar băiatul e tânăr și poate încă să scape. O să facem tot ce-i cu putință. Averea mea toată ți-o dau. Numai să-l mai văd mergând odată la birt. Nu, tată. O să vezi tu că n-o să mai beau. Simina, nu te duce! Nu-l iubești tu pe el, că te iubesc eu pe tine! Nu te duce! O lumânare. Iorgovane! Iorgovane! Colera! Iorgovan a murit de holere!
Știu eu! Știu! Asta e holeră! Frate, nu te pierde cu firea! A fost bun! Cinstit! Cu minte! Da, holera la lege! Holera la lege! Holera la lege! De ce se moare de holeră? Ce stați și vă uitați așa la mine? Nu auziți? De ce nu se iau măsuri? A intrat holera în sat! Ți-am spus, ia toba și nu pierde vremea! Holeră, ți-am spus, holeră strigi! Hai! Doamne Dumnezeule, când o să scăpăm de molima asta? Lume, lume! Să afle-te Tomul să bage la cap! Afli în măria sa împăratul, că i-a rodat holera! Nimeni să nu mai mânce mere, pere! Nu mai mâncați nimic, mă! Nimic, mă! Ce stați ca niște momâi? Ce vă uitați ca proștii? Păi nu pricepeți, nu înțelegeți! E holeră! Iorgovan a murit de holeră! A fost blând, curat, a învățat la școli înalte, dar boala asta nu-i arată pe nimeni! Faceți ceva! Trebuie luate măsuri! Voi nu vreți să înțelegeți? E holeră! A intrat holera în sat!